Bună ziua, dragii mei! Bine v-am regăsit! Numele meu este Luminița Câmpeanu, sunt medic primar obstetrică ginecologie, iar astăzi vom discuta despre sarcina extrauterină. O sarcină normală se formează și se dezvoltă în interiorul uterului, adică intrauterin, după ce a avut loc fecundarea ovulului în trompa uterină, iar apoi acesta va migra către uter, unde se va implanta într-un termen de 5-6 zile de la fecundare. Odată formată sarcina, aparatul reproducător își schimbă comportamentul, unul dintre primele semne fiind lipsa menstruației, întârzierea menstruației. Sarcina extrauterină sau ectopică este o sarcină care se formează, așa cum am spus, în afara uterului. Acest lucru apare atunci când ovulul fecundat se implantează într-o structură care nu îi poate susține dezvoltarea. De cele mai multe ori, sarcina extrauterină se formează în trompele uterine, dar în cazuri rare se poate forma în unul dintre ovoare, la nivelul cervixului sau colului, sau în cavitatea abdominală. Sarcina extrauterină nu poate fi dusă la termen până la naștere și reprezintă o problemă medicală care îi poate pune în pericol viața pacientei dacă nu se intervine la timp. Așadar, sarcina ectopică reprezintă o urgență medicală. Singurul organ care poate susține dezvoltarea fătului este uterul. Acesta poate crește în dimensiuni și volum pe măsură ce fătul se dezvoltă. În schimb, trompele uterine nu sunt la fel de flexibile, ele putând să se rupă în urma dezvoltării oului fertilizat. Atunci când o trompă se rupe, se pot produce hemoragii intraabdominale abundente, lucru care poate pune în pericol viața pacientei. Prin urmare, sarcina extrauterină trebuie tratată imediat pentru a se evita afectarea trompelor uterine, a altor organe din cavitatea abdominală, pentru a evita hemoragiile interne care se pot solda cu decesul pacientei. Există mai multe cauze posibile care pot duce la apariția unei sarcini extrauterine. Printre acestea se numără inflamația și cicatrizarea preexistentă a trompei uterine, ca urmare a unei afecțiuni medicale anterioare, a unei infecții sau a unei intervenții chirurgicale din trecutul pacientei, malformații congenitale ale trompelor uterine, utilizarea pe termen lung a steriletului sau dezechilibrele hormonale. Toate femeile active sexual prezintă un anumit risc de a dezvolta o sarcină extrauterină. Cu toate acestea, riscul crește din cauza următorilor factori. Persoane care au vârsta peste 35 de ani, antecedente de intervenții chirurgicale pelvine, operații abdominale sau avorturi multiple, antecedente de sarcină ectopică, adică o sarcină ectopică deja în trecut, boală inflamatorie pelvină, anomalii structurale la nivelul trompelor, istorii de endometrioză, crește riscul de apariție a sarcinii extrauterine după proceduri de fertilizare in vitro, în cazul în care concepția a avut loc după ligatura trompelor sau montarea unui sterilet, în cazul în care concepția s-a realizat cu ajutorul medicamentelor sau al unor proceduri pentru fertilitate, fumatul crește riscul de apariție a sarcinii extrauterine și, nu în ultimul rând, antecedentele pacientei de boli cu transmitere sexuală, precum gonoreea sau clamidia. Ca și simptomatologie, sarcina ectopică prezintă simptome variate, uneori nespecifice și nu de puține ori pacienta poate să nu prezinte niciun simptom la început. Primele semne ale unei sarcini ectopice sunt asimilate unei sarcini obișnuite. Pacienta observă lipsa menstruației și uneori pot apărea dureri la nivelul sânilor sau grețuri matinale, însă, pe măsură ce sarcina avansează, încep să se distingă simptome specifice sarcinii extrauterine. Dureri în zona pelvină, adesea durerile se pot concentra pe o singură parte a bazinului, partea în care s-a format sarcina, dureri la nivelul coloanei lombare sau sângerări vaginale. Dacă în situația unei sarcini tubare se produce ruptura trompei uterine, simptomele vor deveni mai violente. Durerea va deveni mai intensă, are un debut brusc și este localizată în zona pelvină sau abdominală.
Poate apărea durere la nivelul umărului. Acest simptom se explică prin faptul că în cazul unei hemoragii abundente, cavitatea abdominală și cea pelvină sunt inundate cu sânge. Semne de iritație peritoneală, poate apărea hipotensiune arterială, amețeli și chiar pierderea cunoștinței pe fondul pierderii unei cantități mari de sânge. Oricare dintre manifestările care ar putea indica ruperea unei sarcini extrauterine necesită asistență medicală de urgență, deoarece pot pune în pericol viața pacientei. La început, așa cum am spus, sarcina ectopică se poate asemăna foarte mult cu cea intrauterină, iar testul clasic de sarcină va fi pozitiv. Momentul în care probabilitatea de a obține un rezultat concludent pentru sarcină este unul favorabil este începând cu prima săptămână de întârziere a menstruației. Testul de urină, folosit frecvent pentru identificarea unei sarcini, se bazează pe detectarea unui hormon produs în organism în prezența unei sarcini, care poartă numele de gonadotropină corionică umană. Din nefericire însă, acest test nu poate distinge între o sarcină normală, inserată în uter, și una extrauterină. De obicei, o astfel de sarcină este depistată abia după debutul simptomelor sau chiar la ruperea trompei. Diagnosticul unei sarcini extrauterine poate fi dificil, deoarece, așa cum am spus, simptomele inițiale pot semăna cu ale altor probleme de sănătate. În urma unei consult, medicul specialist poate recomanda efectuarea unor teste pentru stabilirea diagnosticului. De exemplu, ecografia transvaginală poate confirma diagnosticul. Acest test implică utilizarea undelor sonore pentru a produce imagini ale uterului și ale zonelor înconjurătoare. Dacă este prea devreme pentru a detecta o sarcină extrauterină prin ecografie, medicul poate propune efectuarea unor analize, dozarea cantitativă a HCG în sânge pentru a monitoriza starea pacientei. Acest lucru va continua până când medicul va putea confirma sau exclude sarcina extrauterină. Ca și tratament al sarcinii extrauterine există două variante, tratamentul medicamentos sau intervenția chirurgicală. Alegerea metodei terapeutice potrivite se face de către medicul specialist după evaluarea stării pacientei, un aspect deosebit de important fiind stadiul sarcinii ectopice, adică dacă a provocat ruperea trompei uterine sau nu. Ce este esențial de menționat este faptul că, indiferent de metoda recomandată, sarcina nu poate fi salvată. O sarcină ectopică nu se poate dezvolta normal și pune în pericol viața mamei. Tratamentul medicamentos presupune administrarea de metotrexat pe cale intramusculară în doză unică. Aceasta are ca și scop oprirea evoluției sarcinii, iar ovulul fecundat se va rezolvi în decurs de 4 până la 6 săptămâni. Este posibil ca pacienta să resimtă efecte adverse după administrarea tratamentului cu metotrexat, printre acestea enumerându-se vertijul, tulburări digestive, precum diaree, grețuri sau vărsături. Această variantă de tratament va fi recomandată în cazul în care pacienta prezintă o sarcină extrauterină care nu este foarte avansată și care nu a provocat hemoragie. Intervenția chirurgicală pentru îndepărtarea unei sarcini ectopice nu se recomandă doar atunci când se produce ruperea trompei uterine, ci și în cazul în care starea de sănătate a pacientei nu permite tratamentul medicamentos sau sarcina este una avansată. În funcție de tabloul clinic al sarcinii extrauterine, tratamentul chirurgical poate presupune îndepărtarea embrionului cu salvarea întregului aparat reproducător sau extirparea trompei afectate sau, în cazurile severe, realizarea unei histerectomii totale. Intervenția chirurgicală cea mai folosită pentru tratarea sarcinii extrauterine este extirparea trompei pe cale laparoscopică, un tip de intervenție chirurgicală minim invazivă. Printre complicațiile care pot apărea se numără hemoragia internă, care poate duce la instalarea șocului hemoragic și se poate solda cu decesul pacientei,
Deteriorarea trompelor uterine, fapt care poate afecta capacitatea de a rămâne însărcinată în viitor a pacientei. Chiar dacă este îndepărtată o trompă uterină deteriorată, femeia poate rămâne însărcinată în viitor, însă, dacă ambele trompe îi sunt îndepărtate, fertilizarea in vitro este singura opțiune pentru a obține o nouă sarcină. Deși nicio metodă de prevenție nu elimină în totalitate posibilitatea apariției unei sarcini extrauterine, există totuși o serie de măsuri pe care o femeie le poate lua pentru ca probabilitatea unei astfel de probleme medicale să fie cât mai mică. Printre acestea se numără prevenirea bolilor cu transmitere sexuală, ceea ce presupune limitarea partenerilor sexuali și folosirea prezervativului la fiecare contact sexual, renunțarea la fumat înainte de a rămâne însărcinată, efectuarea de controale periodice la medicul ginecolog pentru monitorizarea aparatului reproducător și a stării de sănătate a acestuia. Sarcina extrauterină este așadar o problemă medicală ce poate avea un grad ridicat de pericol pentru sănătatea și viața pacientei, însă nu afectează fertilitatea. Cu excepția cazurilor în care este necesară efectuarea unei histerectomii, multe dintre pacientele care au avut o sarcină extrauterină au ajuns să ducă la termen o sarcină normală după un anumit timp. Vă mulțumesc pentru vizionare. O să vă rog să dați un like, un subscribe și un share. O zi bună!